Nu, bun, bă, salutare tuturor, sunt Horizon și sunt sărac. Nu, bă, nu sunt. Bine, sunt, de fapt, am 300 ca în bancă, dar nu sunt. Vreau să vă mulțumesc că v-ați abonat la canal, băieți, într-un număr atât de mare, într-un timp atât de scurt. Hai că scurt dacă e. Mă rog, în ultima perioadă v-ați abonat din ce în ce mai mult la canalul meu și țin să vă mulțumesc pe această cale, atât vouă cât și celor care s-au abonat mai din timp, mai de mult, adică și vreau să vă mulțumesc pentru că am ajuns la mirobolanta sumă de 539 de abonați, băieții, și asta mă ajută foarte, foarte mult, băieți. Văd și o susținere, văd și acolo oameni care se uită la ceea ce fac și, na, nu poate decât să mă bucur de asta. Un cadou așa mai diferit, să zic așa, de Crăciunul acesta, dar e ok, băieți, e ce trebuie. Atâta timp cât îți mulțumi cu el și îl apreciez totodată, e ce trebuie. De asta am vrut mai mult să fac acest clip, ca să vă mulțumesc pentru suma mirobolantă de 539 de abonați. Pentru că, na, v-am zis că nu v-am mulțumit până acum cum ar fi trebuit să vă fac, dar de acum o să vă mulțumesc. Că tot avem 539 de abonați, am să setez un mic target de 555, să zic așa, până de Revelion sau fix până în seara de Revelion, băieți. Ceea ce strângem 555 de abonați. Facem 555 de abonați, băieții, până în seara de Revelion, ce ziceți? Mă ajutați cu acest lucru, pentru că, bă, eu zic că merit, totuși, chiar dacă nu fac mereu clipuri faine, dar mă străduiesc să vă ofer content. Pentru că am observat că pot să mă folosesc, cum ar veni, de faptul că joc pe telefon, ca să creez conținut în favoarea voastră și în favoarea mea, bineînțeles. Pentru că asta contează. Eu acum nu fac decât să fac ce-mi place. Mamă, ce stand blan am dat să mă bată mama. Asta a fost involuntar, băieți, nu mi-am plănuit să fac standul ăla, dar a fost genial. Trebuie să recunoașteți că a fost genial să moară mama. Bine, mă. Și nu s-a stricat nici bara, dă-te de aici ca supraviețuim așa după standul ăla, n-ai cum, bă, n-ai cum. Prea boss. Bine rău de tot. Da, uite, v-am zis, deci asta e ceea ce îmi place mie să fac și asta vreau să fac. Să creez conținut. Pentru că, bă, mi se pare ceva interesant rău de tot să creez conținut. Mai ales pe telefon și în materie de gaming. Hai că nu s-a bușit, băieți, când m-am dat peste capcana, s-a bușit când am atins puțin parapetul. Samp.ex, călai. Hai să mă plimb puțin cu mașina, să facem un clip, să vorbim, să alea, pentru că, bă, trebuie să vă țin și pe voi la curent cu tot ce se întâmplă. Și am vrut mai mult să vă arăt decât să vă spun că mi-am pus rainbow pe acest hot ring, pentru că nu-l aveam și am dat 700 kk pe el, hai că nici n-am lag dacă e. Am dat 700 kk pe el, că era stock, și am băgat 1,1 în ăsta, hai că-s bine, mă. Și am băgat 1,1 kk în rainbow. Băi, rămân să fac niște tracker, pentru că n-am mai făcut de mult și vreau să fac și o skill. Deci care frații mei. Uite-i pe băieții grei. O dăm în rime ce vrei. Ăla era Vlad Voievodu sau mi s-a părut mie? Cred că da. Bine pe nume, ce să zic. Sachin? Asta nu-i român. Nu mai știu pe unde e trackerul, băieți. M-am pierdut de el. Nu e mai aici. Bă, da, prost sunt. Era pe șosea aia, am mers prea mult în față, în spate. Aici, așa. Era mai pe în spate, dar mă goiau pe aici, mai pe ocolite, că de ce mă întrebi. Așa. Puteam să iau printre liniile alea, dar nu dai cu mine. Bă, prea fain hot ring-ul, mă, nu știu ce părere aveți voi de el, dar mie îmi place. Alunecă fain. Am auzit că n-ar avea stabilitate, dar mie nu mi se pare că n-are stabilitate, având în vedere că rezistă la mine. Slash dacă e. Nu Y. Mergem să facem niște tracker, băieți, să facem și noi skill. Că avem skill 2 și mai avem putere și facem skill 3. La skill 3 mi se pare că îmi dă alt tir. Ăsta e road train, mi se pare. Stai că vedem imediat. Road train, da, road train. Ne-am pus și noi nos pe tir, că așa se face. L-am și activat. Merge, mă, merge să faci și job cu nos.
prea șmecher. Dar nu l-am atins, what the fuck? Cred că ating ceva stealth. Nu e un băiat cu tir aici, dar cred că e tir personal. Nu cred că e de la job. Avem 54 din 90 de ture, băieți, pentru skill pentru skill 3. Ok, ce trebuie, mă? Am checkpoint în lăvă. La aero. Hai că eu mă duceam în lăsă. Nu e în partea altă. Pe unde a fost CNN lăvă înainte. Trebuie să fac eu cumva să nu o iau până în intersecție, că acolo iau crash. Sper să pot să mă apropii măcar puțin de intersecție, că trebuie să o iau pe un pod din... Deja am drop frame-uri, cred că s-ar putea să iau crash. Din Palomino Creek, trebuie să iau pe un pod din acela din Palomino Creek ca să pot să trec. Fără să iau crash, bineînțeles, pentru că dacă iau crash am belit-o pe scurt. Și pe lung am sărit-o. Ce? Clar. Suntem Caterinca așa, nu-i de felul nostru. Nu dai cu noi. Caterin 12 GHz. Hai mă că facem stanturi cu tirul noi. Suntem ce trebuie. Dacă aș putea să fac măcar o tură de tir, care ar fi bine. Măcar una. Bă, sper să am spațiu, bă, că am uitat să șterg clipurile vechi. Ca să-mi fac spațiu. Am pus rău de tot. Măcar o tură să pot să fac clipul ăsta, după aia mă descurc off camera. Altfel n-am ce să fac. Pentru că o să rămân fără spațiu, așa că o să pună ca și cum aș fi filmat degeaba. Pentru că mi se decriptează, să zic așa, clipul. Și nu mai pot edita deloc din nicio culoare, pentru că nu mai se bugurește formatul cum ar veni, dacă n-am memorie și n-aș pix. Va trebui să filmez din nou și iar, clar. Mi-au de pisicul pe aici și nu e ok. Bă, stai mă că m-am suit, dar nu trebuia să mă sui, bă, dar prost sunt. Sunt prost, tare editat. Băgăm nosul la blană. E ce trebuie. Vreau să fac și skill 6 la treagă, să-mi iau skill special, că e blană rău. Nu neapărat pentru bani, ci pentru că îmi place basculantea aia. Îi dăm prioritate. Normal, suntem cinstiți. Știm să apreciem în trafic. Ce dracu? Ne apreciem între noi. Hai că da. Bă, băieți, dacă vreți să mă ajutați mai mult decât ați făcut-o deja cu abonarea, v-aș ruga să apăsați butonul de like în primul rând și dacă nu aveți unde să stați, unde să locuiți pe Samp, vă aștept cu rent la casa 130 pentru că vreau rentări. De ce mă întrebi? Vreau să am și acolo rentări, să văd și acolo mai mulți playeri în casă, că e jale așa singur în izolare. Clar, e jale singur în izolare. Bă, dar nu eram la... Ba nu mai la pizzerie, mă, eu mă duceam după CNLS, LV, de era CNLV înainte. E la pizzerie, unde e jobul de pizza. Mă, că am scăpat ieftin de data asta. Dacă iau crash, am belit-o grav, dar sper să nu. Da, mai e un lucru despre care vreau să vorbesc în acest clip și anume că au început să existe player, entități cu numele Horizon în afară de mine pentru că am fani, hater mai bine zis, pentru că am observat că unii se folosesc de numele ăla ca să poată să intre în clanul nostru, ca să înjure clanul sau dați te abonezi, pentru că mi-a dat un băiat din clan mesaj cum că i-ai fi dat unul cu numele Horizon SMS să-l bage în clan și a zis că nu și a început să-l înjure, adică despre ce vorbim. Încearcă unii să mă pună într-o lumină rea, ca să zic așa, și nu e ok, bă. Că n-am greșit cu nimic, adică oricum și-o fac cu mâna lor, tot ce fac. Dar mi se pare aiurea, gen, să-ți faci un cont cu numele cuiva doar ca să pui pe el într-o lumină rea, cum că ar fi pe contul secundar și n-ar vrea să-și ia restricții pe contul mare sau de astea. Sau să dea cu cheat-uri de pe contul secundar să-și ia persoana respectivă bani pentru cheat-uri pe alte conturi. Mi se pare prostesc și de dreptul aiurea, dar
Deci da, băieții, cam ăsta a fost și clipul de astăzi. Dacă mai vreți clipul de genul, abonați-vă la canal, apăsați butonul de like dacă v-a plăcut acest clip și activați clopoțelul de notificări ca să fiți notificați de fiecare dată când postez. De asemenea, intrați în comunitatea de Discord, găsiți link în descriere și haideți curent la casa 130 pentru că vă aștept acolo.